Vi se pare doar o coincidență că cel mai mare tezaur monetar descoperit pe teritoriul României este compus din peste 47 de monede otomane din timpul lui Vlad Dracul și doar otomane neamestecate deci cu altfel de monede? Moneda otomană domina piețele locale încă dinainte ca otomanii să supună definitiv aceste țări. Moneda otomană a ajuns pe unde nici picior de musulman nu a călcat, înainte de secolul 20. Ei bine, este o eroare gravă să credem că cuceririle se produc doar prin forța ori sub amenințarea armelor. În fond, China a cucerit economic globul fără să tragă măcar un glonț simbolic. Cu mai bine de jumătate de mileniu înainte, otomanii au reușit ceva asemănător, la proporții mai reduse, desigur, în Mediterana Orientală și în estul Europei. Așadar, băgați-vă în priză aparatele made in China și haideți să explorăm o realitate ignorată de toți. Salut cordial pe cei peste 32.000 de cetași ai măriei sale, dar și pe cei 65% dintre privitori care încă nu s-au alăturat lor. Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie, specialist în numismatică orientală și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Valoarea și acceptarea banului. Popularitatea unei monede este dată de încrederea oamenilor în valoarea și puterea ei circulatorie. Acceptau o monedă fiindcă știau că în ea se află cantitatea pretinsă de metal prețios și că respectiva monedă este cunoscută și acceptată de cât mai mulți oameni. Un negustor acceptă în Muntenia cu precădere o monedă pe care știe că o poate folosi și în Polonia. Dacă nu are de ales, acceptă și alta, însă doar dacă îi este cunoscută cât de cât și chiar și atunci. Nu ezită să o bage între dinți, ori să o cresteze cu cuțitul, fiindcă chiar și dacă arată bună pe din afară, o monedă poate avea miez de arabă, caz în care este un fals ordinar. Falsurile nu erau doar clandestine, în cazuri extreme erau chiar oficiale, la porunca unui rege, ori voievod, ori ajuns la sapă de lemn, ori pus pe căpătuială. Trebuie să știți că până în perioada modernă, baterea de monedă a fost una dintre cele mai profitabile afaceri, alături de arendarea vămilor, minelor și, atenție, a impozitelor, fiindcă impozitele nu se strângeau întotdeauna direct de oamenii regelui ori împăratului, dar despre această surprinzătoare realitate istorică într-un episod special, dacă ne mituiți cu abonarea dumneavoastră. Pe scurt, o monedă nu are nicio valoare dacă nimeni nu are încredere în ea. Poți sta ca otomanii pe un munte de aur strâns din comerț ori jafuri și să nu-l poți transforma în monedă proprie. Cum așa? Urmăriți-mă cu atenție cele ce urmează și vă promit că veți afla ceva lucruri în premieră. Sistem monetar bimetalic. Imperiul Otoman este prima și singura entitate politică din istoria eurasică ajunsă imperiu având la bază un sistem monetar oficial bimetalic, adică argint-cupru. Asta nu am scos-o eu acum din burtă, ci unul dintre cei mai importanți specialiști în istoria economică otomană, Şevket Pamuk. Dacă numele său de familie sună cumva cunoscut consumatorilor de beletristică, da, Şevket este fratele lui Orhan Pamuk, câștigătorul premiului Nobel pentru literatură. Principala și prima monedă otomană, încă de la începutul secolului XIV, este numită akçe, adică în traducere ad literam albișor, ceea ce este ca alb. Numele, evident de extracție populară, face referire la puritatea metalului din care era bătută această monedă. Otomanii au bătut-o doar din argint, aproape pur. Investigațiile metalografice asupra monedelor otomane din secolul XIV ne arată purități de până la 998 la mie. Chiar și în timpul rapid de devalorizare a acestei monede în secolele XIV și mai ales XVI, titlul argintului a rămas în continuare de peste 960-970 la mie. Aici trebuie să fac un mic excurs ca să vă fac să înțelegeți cât de extraordinară este această performanță. În Europa, devalizarea unei monede se făcea pe două căi. 1. Scăderea greutății și 2. Diminuarea conținutului de argint prin adagiul de metale comune, în special de cupru. Otomanii nu au recurs la această a doua soluție. La început, Casa lui Osman a bătut anonim monede de argint, dirhem și jumătăți de dirhem, adică akçe.
în numele seniorilor lor, sultanii Ilhanizi. Prima monedă a fost bătută în nume propriu de către Orhan imediat după cucerirea Bursei, în 1327. Aceasta era o accea de circa 1 gram. Sub următorii sultani, aceasta a rămas constantă sau chiar a devenit mai grea, urcând chiar până la 1,10 grame până la Murad al II-lea, în timpul căreia datează celebrul tezaur monetar descoperit în 2013 în localitatea Budești, județul Vâlcea. Sub urmașul acestuia, celebrul Mehmed al II-lea, presiunea finanțării nenumăratelor campanii militare a coborât greutatea acestei monede pe la 0,90-0,85 de grame, pentru ca sub Bayezid al II-lea să mai scadă cu încă 0,10 grame. Toate acestea în condițiile în care în Europa monedele își înjumătățeau greutatea și puritatea în timpul aceleași domnii, ori deveneau de nerecunoscut doar la o generație mai târziu. Până în epoca lui Mihai Viteazul, adică în decurs de încă aproape un secol, acceaua ajunge pe la 0,5 grame. Stabilitatea și popularitatea ei au transformat în mai mult decât un simplu mijloc de plată. Aici mai fac încă o mică paranteză pentru a vă face atenție asupra unei distincții esențiale. Una este moneda reală sau simbolică în care se calculează și alta cea fizică. Adică poți avea în buzunar 2 ducați venețieni și un așrafi mameluc din Egipt, dar socotești că ai la dispoziție 140 de accele. Această realitate este un calvar pentru istorici, fiindcă, practic, nu știi cum a fost plătit satul X, care apare în documente a fi costat 7000 de accele. Așa cum v-am arătat aici, otomanii își calculau veniturile și cheltuielile exclusiv în acce, deși taxele le ridicau în fel de monede, deopotrivă autohtone și străine, de preferat de aur. Oficial, Orhan, sub care a fost bătută prima accea în numele unui bei otoman, nu a bătut monede de cupru. Desigur, nu explicit. Din mulțimea de monede de cupru anonime, adică fără numele autorității emitente pe ele, din secolul XIV, cu siguranță, multe au fost bătute în teritoriile stăpânite de Casa lui Osman. Primul otoman care bate în nume propriu monede de cupru, numite mangâr, ceea ce înseamnă pur și simplu aramă, este fiul acestuia, Murad I. Explicația acestui decalaj este simplă. Doar moneda de argint era prestigioasă politic, dar și relevantă economic în tranzacții comerciale de anvergură. Moneda de cupru era folosită doar local. Având o are de circulare foarte redusă, era folosită doar în tranzacții comerciale minore. Dacă baterea de monede de argint era destul de centralizată și controlată de autorități, deși, surprize, se lucra în sistem de arendă, moneda de cupru se bătea pe unde se putea. Așa se face că același design de monedă de cupru are greutăți între nici măcar 1 gram și peste 45 grame. Chiar și tehnicile de batere sunt uneori radical diferite, de la baterea pe bucăți de sârmă până la baterea pe bucăți de tablă neregulată. Și cam asta e tot. Doar aceste două monede au fost bătute în nume propriu de otomani până către sfârșitul secolului XV. Să nu credeți însă că otomanii nu prea aveau aur și de-aia preferau argintul. Ba din contră! De la copiat la propria monedă de aur. Otomanii stăteau pe munți de aur care rivalizau cu cei din Veneția, principalul lor concurent în Mediterană. Aveau mai mult aur decât alte state care băteau propria monedă de aur. Îi menționez aici doar pe falimentare bizantini. Însuși cuceritorul Constantinopolului, puternicul Mehmed al II-lea, nu a bătut propria monedă de aur înainte de ultimii 2-3 ani din viață. Cum a fost posibilă o enormitate ca asta? Vă mai aduceți aminte ce v-am spus înainte? O monedă nu are nicio valoare dacă nimeni nu are încredere în ea. Mehmed și sultanii dinaintea sa au bătut desigur monede de aur și deloc puține, însă nu monede proprii, ci culmea pe cele ale principalilor lor adversari. Dolarul vremii, cunoscut și preferat tuturor de la un capăt la altul al Mediteranei, era ducatul venețian. Bătut din aur aproape pur, acesta și-a păstrat neschimbată calitatea și greutatea timp de jumătate de mileniu. Această consecvență, combinată cu complexele legături comerciale ale venețienilor, au făcut ducatul cea mai cerută monedă în orice operațiune economică complexă și la plata trupelor și a mercenarilor. Vă dați seama ce paradox interesant. Temuții ieniceri ar fi preferat ca plată ducați venețieni, dar soldele le erau socotite în accele otomane de argint. Să revin. Între 1463 și 1479 a avut loc lugur război dintre Veneția și otomani, conflict ce a schimbat balanța puterii în Mediterana în favoarea celor din urmă, pentru următorul secol. Veneția a suferit o lovitură dură, deși și-a păstrat cele mai multe afaceri din regiune, iar supremația ducatului său nu a dispărut peste noapte. Însă, ca manifest politico-simbolic de nou cocoș și nou gradă,
Mehmed al II-lea a decis baterea primelor monede proprii de aur, în pură tradiție grafică islamică, însă folosind standardul de greutate și dimensiuni venețian, adică 3,5 grame de aur de 24 de carat. Aceste monede, numite sultanii, au fost bătute doar în Constantinopol și în 3 serii diferite, 882, 883 și 885 Hijra, adică în anii noștri 1478, 79 și 81. Ultima serie este probabil postumă, adică bătută sub fiul și urmașul său, Bayezid al II-lea. Faptul că acești primi sultanii sunt foarte rari în descoperiri arată că baterea lor nu a depășit limitele unui manifest politic de putere. Nici nu se putea altfel. O monedă are nevoie de timp pentru a cuceri piața, în ciuda eforturilor de promovare din partea puterii emitente. Dar, vedeți dumneavoastră, moneda nu are doar rol economic, noua monedă otomană fiind un exemplu în acest sens. Există monede manifest, monede cadou, monede de protocol diplomatic, monede medalie, monede jubiliare, monede de podoabă, monede religioase, etc. Noua monedă sultanii nu s-a impus nici măcar în timpul lui Bayezid al II-lea, deși începe să fie văzută și în Seres, Macedonia. Se vede însă că în timpul lui Bayezid al II-lea și a fiului acestuia, Selim I, moneda otomană se infiltrează ușor pe piață. Însă concurent pe bune al ducatului venețian, sultaniul otoman devine abia în timpul eroului de telenovelă și slăbiciunea Roxelanei, dar și gospodinilor românice, Suleiman Magnific. Până la el, oricât de ciudat ar părea, otomanii au continuat să imite ducatul dușmanului, în paralel cu emiterea oficială de monedă proprie de aur. O dovedesc descoperirile de imitații foarte bune de ducați în Mediterana Orientală, cele mai multe chiar în Turcia de astăzi. Aici trebuie să atenționez că otomanii nu au falsificat această monedă venețiană, ci au imitat-o. Fals este atunci când valoarea reală a metalului monedei este mult sub cea declarată. Imitațiile otomane nu diferă de obicei cu nimic în greutate, puritate și dimensiuni față de originalele bătute în Veneția. Uneori specialiștii reușesc cu mare greutate să le deosebească unele de altele. Asta pentru că otomanii foloseau adesea specialiști experimentați de import. În principiu, originalele se deosebesc de imitații prin stilul ceva mai slab al celor din urmă. De multe ori, literele nu au niciun sens. Interesant este că autoritățile otomane nu aveau nicio problemă ca sub ochii lor să se producă monede cu însemne creștine evidente. Rare ori se ocolea redarea fidelă a simbolelor creștine. Crucile, numai cruci, nu arătau, iar fața lui Hristos este aplatizată ori lipsită de orice detalii. Explicația este simplă. Cu cât este mai apropiată de original, cu atât este mai acceptată o imitație în circuitul economic. Designul unei monede are scop exclusiv de garantare și autentificare, cu atât mai mult într-o lume semi-analfabetă. Secolul de aur bazat pe argint. Dacă moneda otomană de aur începe să se impună abia dintre al treilea deceniu al secolului al XVI-lea, mă veți întreba: și tot bat eu aici câmpii cu cucerire economice otomane. Hei, și încă nu v-am spus că moneda de argint începe să fie bătută masiv abia prin anii 1380 și 1390, fiind apoi relansată abia în timpul lui Murad al II-lea, 2 decenii mai târziu. V-am promis că veți face ochii cât taleri europeni, despre care veți afla mai încolo. Așa că răbdare și... Nu asta. Să ne păstrăm plămânii curați în caz că ni se taie răsuflarea atunci când vom afla răspunsul final. Ajută eventual lovirea clopoțelului de abonare. Epoca asta de dominanță se referă doar la acce și cuprinde doar un secol. Prima jumătate a secolului XV, prima jumătate a secolului XVI. Să nu credeți că istoria politico-militară se suprapune întotdeauna peste cea economică-monetară. De foarte multe ori, acestea sunt realități cu totul diferite. Și tocmai asupra acestui aspect încerc să vă deschid astăzi ochii. Perioada menționată este una în care piețele europene încă erau foarte slab monetarizate, trocul fiind preferatul multora, nu numai spațiul rural. Lumea orientală avea un ușor ascendent. Producția de monedă fusese semnificativ mai mare în imperiile Seljucid și Ilhanid, care au dominat Anatolia și Mediterana Orientală în secolele 12-13. Aceste monede aveau chiar și în jur de 3 grame, adică de 2, 3 și chiar 4 ori cât denarii groși și obolii est-europei. În plus, ele erau din metal mult mai pur decât cele european și această moștenire o duce mai departe și otomani. Deși bătută în cantități semnificative, moneda de aur islamică, dinarii, așrafii, etc. nu stătea în același contrast cu moneda europeană de aur.
nici otomanii nu au făcut vreo excepție. Aceasta fiindcă, în ajunul apariției lor pe scena istoriei, în estul Mediteranei se influsese deja Ducatul Veneția. Nișa de exploatat era doar pentru acce, fiindcă monedele de argint europene se dovediseră foarte instabile și inferior calitativ. Scoatem desigur cu totul din calcul mangârul, din cauza puterii sale circulatorii foarte limitate. Negustorii vin cu monedă de aur și argint în pungă, nu cu sute de chile de aram. În afară de Giliato, o monedă napoletană de circa 4 grame de argint, devenită destul de populară în spațiul mediteranean în prima jumătate a secolului XIV, europenii nu au mai produs și alții concurenți semnificativi pentru acce, cu atât mai puțin în centrul și estul Europei. Deși a fost emis și în Ungaria sub calor Robert de Anjou, Giliato nu s-a putut impune pe termen lung din cauza resurselor mai limitate de argint și a lipsei unei piețe comerciale de amploare. Așa se face că în ajunul întăririi dominației otomane la Dunăre, în anii 1420, accelei otomane de peste 1,10 grame îi se opuneau monede care nu erau nici pe jumătate ca greutate, iar ca puritate ni să mai vorbim. Dumneavoastră ce ați prefera? O accea de 1,10-1,15 grame ploasă de cel puțin 2-3 mm sau un solzișor de pește din argint prost sau bilon de vreo 0,30-0,35 de grame? Aur aveau și de bine de rău, altfel decât otomanii, ungurii băteau în secolul XV propria monedă de aur, după standardele italiene. Imitațiile otomane după docaz venețien nu aduceau ceva în plus pentru a convinge potențialii utilizatori să le prefere. Pe scurt, în numai un deceniu, moneda otomană face ravagii, ajungând lider de piață în epoca lui Vlad Dracul, tatăl voievodului nostru favorit. Ca urmare, vasalii otomani încep să se ia după ei. Dușmanul lui Vlad, Vladislav al II-lea, se pare că a făcut o reformă monetară, stabilind standardul dinarului muntean la fix jumătate din greutatea unei accele și a bătut tone de astfel de monedă, practic cea mai comună monedă munteană descoperirile pe secol XV. Același standard rămâne și sub Vlad Țepeș și sub fratele acestuia, Radu cel Frumos. Și știți cine a mai făcut exact la fel? Ștefan cel Mare. Atât prima sa serie de groși bătută în 1460, cât și a doua serie de groși bătută în anii 1480, reprezintă fix jumătăți de accele. Pe lângă Ștefan, și tătarii din Crimea au făcut exact la fel. Dinarii lui Vladislav al II-lea, groșii lui Ștefan cel Mare și accelele crimeene sunt la paritate exactă între ele și tocmai de aceea se găsesc astăzi la comun în cele mai multe descoperiri monetare. Mă veți întreba pe bună dreptate. Păi, dacă cea mai populară monedă pe piață avea peste 1 gram, de ce românii și tătari au bătut aceste monede pe jumătatea acestora? Și cu toate acestea, oamenii aveau încredere în ele. Tocmai asta e șmecheria. Copiezi fără să faci concurență pe față și să țârnești reacția negativă a sultanului, care s-a simțit lezat. Ei nu au introdus designuri noi de monede, ci le-au continuat pe cele de până la ei, adaptându-le doar la realitățile de pe piață, greutatea, dar și cantitatea mult mai înaltă a argintului. Monedele lui Vladislav al II-lea și Ștefan cel Mare sunt cele mai pure monede de argint bătute în țările române în tot secolul XV. Și aceste efecte s-au văzut. Aceste monede au urmat la scară mai redusă, firește, traiectoria de succes a monedei otomane după care se orientau. Practic, popularitatea accelei le-a tras după ea. Au urmat proteste ale autorităților din Transilvania, vizibil afectate de faptul că populația prefera moneda de peste munți, care era și mai grea și mai pură decât cea locală. Acest succes are însă și un efect negativ. Cu cât este mai grea și mai pură o monedă, cu atât devine mai tentantă spre a fi tezaurizată, adică îngropată. Regula spune: moneda bună o pui sub saltea, iar de cea urâtă și proastă începi să scapi prioritar. Prin urmare, această monedă bună, da, este preferata a negustorilor, dar tendențial este și preferata a oamenilor economici, fiind deci scoasă cel puțin pentru o vreme din circuitul economic. Acesta este și unul dintre motivele pentru care este disproporționat de reprezentată în descoperirile monetare. Răspunsul european nu s-a lăsat prea mult așteptat, însă când a venit, a fost devastator de rapid, mulțumită unei surse transaltate. Orice naș își are naș. Exploatarea argintului și aurului crește exponențial în Europa spre sfârșitul secolului XV. Însă nici măcar o generație mai târziu, toate aceste rezultate par joacă de grădiniță în comparație fie și numai cu minele de la Potosi. Conquistadorii spanioli și portughezi inundă piețele europene la propriu cu argint, într-adevăr cu titlul mult mai slab, dar în cantități uriașe. Deja în anii 1520, talerii cu greutate de peste 28 de grame și titluri între 400 și 600 la mie
devin o monedă comună în spațiul central european. De pe la jumătatea secolului, talerii încep deja să prezinte o alternativă foarte atractivă pentru otomani la moneda de aur în colectarea de taxe și tributuri de la creștini. Din a doua parte a domniei lui Suleiman, talerii și subdiviziunile lor inundă piața otomană. Nici nominalele mai mari, precum paraua egipteană, dirhemul arab, ori șahinul persan cu greutăți de până la 3,5 grame, standarde monetare moștenite de otomani din noile teritorii anexate, nu pot face fapt. Dar acestea erau tot mai mult preferate în fața accelei, care începea să semene tot mai mult cu solzii de pești. Aceaua nu dispare cu totul de pe piață înainte de sfârșitul secolului XVII, chiar dacă ajunsese să cântărească a 10-a parte dintr-un gram. După dispariția fizică, ea rămâne monedă de calcul în administrația otomană până în secolul XIX. Veniturile și cheltuielile continuă să fie calculate în accele, chiar dacă de la sfârșitul secolului XVII otomanii adoptă în sfârșit unele standarde și metode de batere mecanică din Europa. Cu această ocazie, otomanii își iau la revedere și de la moneda de argint aproape pur. Sistemul monetar devine haotic, apărând tot felul de nominaluri și multipli diferiți de la sultan la sultan. Unele poartă denumiri derivate din numele monedei care distrusese înainte dominația accelei. Crosus, sub un titlu de bază al talerului. Curuș sau guruș în otomană. Dacă v-a plăcut acest episod și dacă prin asta v-am cumpărat în accele și sultanii bunăvoința de a vă abona la acest canal, ca să depășim la toamnă 50.000 de abonați, mă retrag în păcat să mă joc cu monedițele mele otomane. Dar nu uit să dau slavă măriei sale Vlad, înflăcărat colecționar de monede otomane, care vă mulțumește pentru onoare și vă transmite prin mine umilul lui Lobofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.